Bună, prieteni, și bine v-am găsit într-un nou vlog. Asta este un vlog de weekend și am început prin a găti, așa că voi pune ziua mea de sâmbătă și duminică și Adrian a filmat ceva, așa că rămâneți pe toată durata vlogului și vă mulțumesc pentru vizionare. Ce faci, Aiden? Slăgi piciorul? Dă-i pup? Dă-i pup, mama? După, Emma, după. Îi dai pup, mama? Nu. Emma, nu fă capricii. Nu, Jayden? Îi dai pup, mama? Sușupi, Emma. Da, sușupi, Emma. Emma, aici la obraz de cup? Obraz cu toi bucă, da? Hai, obraz. Jayden, lasă-o pe Emma. Hai. Hai, da, aici. La obraz. Hai, vin. Mică. Bă, locul, da? Hai, dă pup la mama. Cheese. Hai de pup. 1, 2, 3, stop! Tiiit! Tiiit! Stii gălea, mă, de băieță! Tiiit! I love you, Jayden! Let's all say cheese in the same time! După recomandarea unei prietene, am început două nouă seturi de exerciții de la o fată care se numește Lily Sabri, cred că este din Australia, dar mi-au plăcut, au fost grele, hai să vezi în unele părticele că mi-era greu, abia respiram, pentru că am făcut o pauză în perioada de Crăciun, nu am mai făcut așa exercițiu activ, am cam luat o pauză, m-am lenevit un pic și atunci normal că mi-era un pic mai greu. După cum vedeți, copiii mereu încearcă să mă copie, așa că așa fac eu exerciții, copiii pe lângă mine, îi mai mișc, mai încerc pe aici, pe acolo și cumva să îi ajut să mă lasă și pe mine să fac, dar să aibă și ei un moment așa mai funny. Dar mi-au plăcut foarte mult aceste două seturi, pentru că simțeam pur și simplu că al meu corp arde în anumite părți și știu că atunci când am această senzație înseamnă că se ard calorii, că corpul meu lucrează, ceva a fost bun și m-a ajutat. Aceste două seturi erau pentru partea de la picioare, pentru letonifia și al doilea set era pentru abdomen, așa că era exact ceea ce eu vreau să lucrez cel mai mult în această perioadă.
E bun, Emma? Da, m-am făcut petricul pe nana. E bun? Da. Ziden? Ziden? E bun ce? E bun? Chic? E bun? Yummy? Yummy. Mă duc la nursery cu Gino. Mă duc la nursery cu Gino. Ești la nursery, azi e duminică. Easy, bubuciu. Jaden, ce faci? Tu mă murdărești atât cu piscuiți? Oh, no! Du și papă banana bread la masă. Du-te și vezi că e la masă banana bread-a lui Emma. Păi du-te, că e bună banana bread aia. E mama, mănâncă cu gura închisă, că nu-i frumos. Ce faci, iubești pe tata? Da. Oh, nu iubește-l pe tata. Hai, iubește-l pe tata. Îți găsesc sempre o jucărie la tine. Aici mi-am făcut o sticlă din aceasta de apă cu niște integratori de la Forever care sunt meniți să te ajute să ai o stare de energie și îmi place foarte mult pentru că au un gust foarte, foarte plăcut de fructe. Duminica aceasta nu am fost eu și copilașii mai mici la biserică, deoarece Emma se simțise cam rău cu seara înainte și am decis să stăm acasă în caz că ea se simte rău și astăzi. Mi-a plăcut foarte mult cum ei se uitau la programul de biserică, ne uitam live la televizor și se țineau de mânuță amândoi. Mi-a plăcut așa de mult să capturez acest moment al lor, nu foarte des se întâmplă, să le placă să țină de mână. Emma vrea să-l țină pe Jaden de mână foarte des, dar Jaden este un băiețel pe care ea nu îi place foarte mult să fie ținut de mână. Asta e duminică, am primit niște hăinuțe pentru Emma. Bună, eu sunt Maxiua, asta pentru mine. Și acum o să vă arătăm hăinuțele care le-am primit. Eu aici am un coș, mă apropii de perioada mea a lunii și încep să fiu toată bubată acum. Dar, da, hai că vă arătăm ce-o primit Emma și o să-l văd ce-i vine și ce nu-i vine și după aia o să-l pun la spălat.
This kilot is so pretty. Camera. Telecomanda nu voi. Kilot. Nu se arată chiloții la cameră. Pune chiloții la loc. Mă, pune chiloții acolo. Zi, Jayden, ce zici? Hello, friends? Hey, friends. Hello, friends. Hey, friends. I got my dresses and Jim got teeth. He got... Yes, vedem. Uite așa. Aici e plin de haine. Ema, mai sunt haine? Le-am împărțit pe ce sunt. Tricouri, bluze, ca să văd câte am. Am foarte multe tricouri. E ok, că eu tricouri le dau și în toamna și primăvara. Și dau o bluză. Și e foarte multă lumină aici, așa că vedeți acum toate defectele de pe fața mea. Și le-am împărțit că o să le spăl acum. Found it. Found it, you can wear it now. Nu, Jayden, cu papucii ăștia nu vin. Lasă-i. Lasă-i aici. Da, acum o să le pun la spălat și revenim mai încolo că vă iau cu mine ca să ducem pachetele care le avem de dus pentru câteva prietene și pentru sora mea. Face aspiratorul ăsta-i? What? O deschis lumina acolo, da? Unde am fost, Emma? Where? Unde am fost acum, ia zi? Where? Am fost cu mașina să ducem ceva. Ca... Tu la zia. Tu la zia ta și la, eu, la verișoarele tale. Cousin. La verișoarele, da? Cousin. Cani! Nu este aici câinele. Câinele face nani. Că e frig afară. Hop, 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 mititielul. Fii tu de mânuțe, Emma? Și acolo Adrian are mușchi ca să-și pună la acvariu. Gata, am ajuns acasă. Acum Jayden nu vrea să intre în casă. Nu? Mama pleacă. Bye, bye, Jayden. Salutare! Seara asta vreau să mă ocup puțin de acvariu. După cum vedeți, am cam scăpat lucrurile de sub control la el. Normal, la săptămână trebuie să schimb cam 35% din apă, dar în ultima vreme am fost ocupat și am cam scăpat de sub control situația, dar nu e problemă, seara asta rezolvăm. Și ce proiect m-am eu seara asta în cap. Pe ornamentele care le am aici, pietre și ce lemne mai am eu, să pun, să atașez mușchiul ăsta, care este mușchi normal de afară. L-am spălat, l-am pregătit și o să-l atașez la ornamente, să vedem ce o să iasă la urmă. Ok, atunci hai să ne apucăm de treabă.
Ok, am cam terminat. Urmează doar să pun soluțiile pentru apă și pentru a preveni algele și am terminat. Ok. Asta este munca de astăzi. Arată destul de bine. Încă e tulbure apa. Abia a doua zi e clar. Good night. I love you. I love you. See you tomorrow. See you tomorrow, Jaden. Da? Bye bye. Good night, friends. O să vă zicem good night aici. O să vă zicem la revedere. Asta este weekendul de vlog. Nu mi-aduc aminte, nici nu mi-aduc aminte ce am filmat. Aseară am avut un live cu voi și de fapt l-altă ieri ați văzut voi, dar pentru noi a fost aseară. Și în ziua de azi, acum voi ați văzut deja povestirea cu sarcina cu Emma, așa că vă salută Emma în seara asta. Good morning, good night. Emma are nasul fundat, așa că are șervețele aici. Și acum o salutăm, vă salutăm și pe voi. Ne-a plăcut foarte mult să fim în live-uri cu voi. O să încercăm să ne reintrăm într-un ritm cu a face cu voi vloguri și ne-am gândit cu Adrian așa să vă întrebăm și să vedem cât de des facem live-uri cu voi câteodată, pentru că este ușor și pentru noi să facem live-uri, adică nu este foarte, foarte greu. Pentru că live-urile nu trebuie să le mai edităm și este frumos, este interacțiune între voi și noi, dar mai că nu, na, dacă le facem în fiecare zi, mă gândesc că poate fi chiar plictisitor. Așa că o să mai facem vloguri între timp. Da, cam asta pentru acum. Am dus pachetelele, unul pentru sora mea în Italia și trei s-au dus în România, nu s-au mai dus în Germania unul, pentru că nu mergeau cei de la firma cu care am trimis noi, nu mergeau decât într-un singur oraș în Germania, care era prea departe. Dar o să ajungă. Așa că vă salutăm. Emma, stai cu minte, da? Vă salutăm aici. Mulțumesc mult că ne urmăriți din partea mea și din partea lui Adrian și a copiilor. Și ne vedem mâine cu un alt vlog, cred. Nu știu ce vă public așa în fiecare zi, dar vă public în fiecare zi ceva. Dacă nu public, de obicei voi intra în live, așa că, da, o să vedem. O să intrăm noi într-o rutină nouă și vedem cum ne simțim noi capabili să facem față lucrurilor. Mulțumim mult că ne urmăriți, dacă sunteți noi, vă mulțumim că v-ați abonat. Dacă nu sunteți abonați, ne-ar ajuta dacă v-ați abona și dacă ați dat like la acest video și ne vedem în vlogul următor. Pa! Să facă da, dar te zici pa! Pa! Și acum pui mâna aici.